Bună seara! A doua seară a festivalului Sommerfest Rădăuți, în parcul Bogdan Vodă, cu un recital inedit, un recital dedicat, să zicem, comunității poloneze, un recital în care vom întâlni o integral a unor lucrări în premieră absolută, realizate de cei doi chitariști. Sunt aranjamente pentru două chitare ale unor lucrări celebre, aparținând compozitorului polonez Frédéric Chopin. Evident, pe Frédéric Chopin îl cunoaștem în primul rând pentru lucrările monumentale pe care le-a scris pentru pian, pentru concertul pentru pian și orchestră, dar iată, în această seară avem un concert, așa cum v-am spus, cu totul și cu totul deosebit. Este pentru prima dată și pentru mine când voi asculta Chopin la chitară. Și nu la una singură, iată, la două. E vorba de un duet, un duet care vine de la București, un duet care a obținut premii importante la concursuri naționale și internaționale, un duet format din Alexandra Petrișor și Dragoș Horhidan, care și-au perfecționat studiile atât la București cât și în străinătate la Strasburg, cu profesori foarte cunoscuți, cu toții soliști concertiști. Nu vreau să vă țin foarte mult, o să vă spun că acest eveniment este realizat cu sprijinul primăriei municipiului Rădăuți, cu sprijinul Casei de Cultură. Mulțumiri ca de fiecare dată domnului director al Casei de Cultură, Ovidiu Foca, pentru tot ceea ce face în Rădăuți pe plan cultural. Iată, sunt evenimente culturale legate de muzica clasică care vin la dumneavoastră în oraș și sperăm că aceste lucruri să nu rămână aici și să dăinuie. Mai vreau să vă spun un lucru, să vă rog frumos ca pe timpul desfășurării concertului să nu uitați ca la sfârșit să vă redeschideți telefoanele mobile. Sperăm ca întregul ambient să fie potrivit pentru ca acest eveniment să se desfășoare în cele mai bune condiții. La sfârșit puteți obține și un suvenir muzical din partea celor doi soliști ai serii. Ei au CD-uri de prezentare pe care le puteți obține de la ei și cu un autograf. Așadar, în această seară, un recital Frédéric Chopin la două chitare cu Alexandra Petrișor și Dragoș Horghidan.
Bună seara! Vă mulțumim că sunteți prezenți alături de noi în această seară dedicată muzicii lui Frédéric Chopin. Ne bucurăm nespus că suntem alături de voi pentru a doua oară în Bucovina. Am mai fost acum 3 săptămâni tot cu, și datorită muzicii. Vrem să mulțumim Asociației Clavier Art și pianiștilor Eugen Dumitrescu și Corina Răducanu pentru invitație. Ați ascultat un studiu de Chopin, mai puțin contează opus, număr și așa mai departe. Un studiu care, de altfel ca și restul programului, a fost gândit pe pian. Frédéric Chopin n-a cântat niciodată la chitară. Am căutat noi așa legăturile lui cu chitara și am aflat că un bunic ar fi cântat la chitară. Ne bucurăm că măcar atât. Așadar, o să continuăm cu un preludiu și vom anunța pe parcurs piesele. Vă mulțumim! Thank you.
concert pentru două chitare și ciori. N-ați mai auzit așa ceva. Vom continua cu o piesă care se numește Souvenir de Paganini, așa se numește piesa, este inspirată după celebra piesă de Niccolò Paganini după Carnavalul de la Veneția. Chopin a imaginat o transcripție la rândul lui pentru pian, noi am aranjat-o la două chitare și apoi ce cântăm? Mazurca și Nocturna. Thank you.
Thank you.
Bună seara! Bună seara! Dragii noștri, nu știu, reușesc. Probabil că ar trebui să vorbesc cu mai. Bună seara! Se aude? M-auziți? E în regulă? Bună seara! Dragii noștri, vă mulțumim că ați rezistat și că, în primul rând, că ați reușit să ajungeți și că ați rezistat și că rezistați cu stoicism. Condițiile sunt foarte interesante și pentru noi. Este un contrast modern sau un contrast contemporan, muzica lui Chopin într-o intersecție, nu știu, la reuniunea mașinilor, cu tren, așteptăm și câteva elicoptere la un moment dat, avem și ciori, avem tot ce ne trebuie. Pentru noi e chiar destul de incitant. Vom continua cu preludiul ploii, sperăm să și plouă, dacă tot îl cântăm, adică avem de toate, putem să avem și ploaie la un moment dat, nu cred că ne-ar deranja. Preludiul ploii, după care un vals în opus 69 în si minor, o nocturnă, marșul funebru, da, cum ați auzit, marșul funebru. De ce? Pentru că în artă nu este vorba numai despre, sau în muzică, dacă toți suntem la muzică, nu este vorba numai despre dans și bucurie, este vorba și de momente grele. Și bineînțeles că vom încheia cu ceva mai optimist, un vals, valsul cățelușului. Probabil că vom mai anunța pe parcurs dacă ne amintim că trebuie să anunțăm. Alexandra mi-a suflat să vă reamintesc că avem și un CD cu noi. Acolo ne puteți asculta în liniște, în tihnă, când vreți, unde vreți. Vă dorim în continuare audiție plăcută.
Thank you.
Păi până trece trenul, profit să vă spun povestea următoarei piese, următoarea și ultima. Vals opus 64 numărul 1. Da. Mă aprobă. Pentru două vagoane am așteptat. Așa. Se știe că pe vremea lui Chopin, așa cum ne-am adunat noi aici, se adunau în diverse saloane ale diversilor oameni înstăriți, conte, viceconte, viconte și așa mai departe, în alta societate, da? Și există o poveste interesantă pe care am găsit-o cu un cățeluș, un pudel, care alerga în jurul cozii, proprii cozi. Și o să înțelegeți de ce. Audiție plăcută și vă mulțumim frumos pentru prezența din această seară. Thank you.